Sper că ți-a plăcut partea cu Star Wars din episodul trecut, așa că acum ai un nou episod în care vom vedea Dodge Charger-ul și să trecem la treabă. Și ne-am întors cu ăsta. Ăsta fiind Chargerul lui Dominic. Să vedem cum îl desfacem. Deocamdată doar o să-l desfacem, cred că o să-l asamblez mâine pentru că deja e târziu. Și ne putem da seama de scara acestui model doar uitându-ne la cauciucul ăsta și cât de mare e în comparație cu palma mea. Ceea ce mă încântă că va fi cred că e cel mai complex model de Lego pe care l-am voi fi făcut atunci când va fi gata. Să desfacem și asta. Aceste stickere, personal mi se pare absolut oribil să le lipesc. Nu pentru că nu ar arăta bine, ci pentru faptul că niciodată nu le lipesc cu precizie și chestia asta mă deranjează.
plăcut acest episod, dă un like, un share să afle și prietenii tăi, subscribe la canal dacă n-ai făcut asta deja și ne vedem data viitoare. Ciao!